toți spre slava Domnului, apoi fratele Emil va vesti din cuvântul. Slăviți și binecuvântați să fie Dumnezeul lui Avram, Dumnezeul lui Isaac, Dumnezeul lui Iacov și Dumnezeul nostru în veci. Amin. Amin. Sunt bucuros din mai multe motive și unul dintre motive este că Dumnezeu a binecuvântat biserica noastră și frații din biserica noastră, lucru care nu era posibil acum 10 ani în urmă, Dumnezeu l-a făcut posibil. Și Dumnezeu a făcut posibil ca un așa număr frumos de frați să poată să meargă în călătorie și să petreacă timp frumos în, fie că au plecat în America, fie că au plecat, au făcut aceea frumoasă croazieră în Alaska, fie că au fost în Europa, în diferite țări, în Israel și dacă l-ați întrebat pe fiecare și fiecare și-ar spune, ar fi ca și la o galerie de artă, dacă veți vedea pe un pedestal acolo o formă, un artist creează ceva și fiecare care merge și privește sau la un tablou, fiecare îl privește din alt unghi. Deci toți la, nu, niciunul nu are un 3D image, ci fiecare privește dintr-un unghi și lui a plăcut ceva. Și dacă ar fi o seară să petrecem împreună și fiecare să povestească ce a plăcut lui mai mult, chiar dacă au fost 36 într-un, sau 40 într-un singur loc, ar fi 40 de puncte la care lor le-a plăcut. Desigur că fiecare a fost impresionat cel mai mult despre Israel și cred că fiind din Israel și vizitând acea țară frumoasă, binecuvântată de Dumnezeu, dorită de toți, ne-a dat-o în inima noastră și în inima mea a pus un sentiment mai sensibil
Anume, și cred că fiecare ar trebui să apreciem acest lucru, venim la casa lui Dumnezeu și nu avem nici security și nici gaituri de trecut, nu vedem nici soldați cu automatele, nu vedem security camera peste toate locurile, dar vreau să vă spun că chiar dacă am fost acolo și le-am văzut, cum le-ați văzut și dumneavoastră sau vi le-au arătat alții că sunt acolo, chiar dacă sunt în timpul zilei sau în timpul nopții, cineva care veghea, am fost în siguranță și am fost mai mult în siguranță decât alții, pentru că am știut că deasupra noastră, deasupra mea, există, chiar dacă am fost cu soția și cu fiica mea, cu Melissa, am știut că mâna lui Dumnezeu este peste noi. Este cel mai minunat, să te simți în mâna lui Dumnezeu. Biblia spune că 1000 la dreapta și 10.000 la stânga, dar de tine nu se poate apropia. De ce? Pentru că numele nostru este scris în cartea vieții, este scris în ceruri. Și știm că toate lucrurile, tot ce este în jurul nostru, depinde de Dumnezeu. Dacă Dumnezeu vrea să întâmple ceva, se întâmplă. De multe ori ne spunem, Doamne, dar de ce e așa? Și chiar acum într-o zi mergeam cu mașina și era unul care mergea foarte încet și spuneam, Doamne, dar ce s-a întâmplat cu asta? Și am vrut să-l depășesc, dar am zis, știu eu, poartă Dumnezeu, mă pune la încercare. Și n-a trecut nici 3 minute și pe stânga era un speed camera și am spus, ai văzut? Dacă nu respectam, chiar dacă el mergea sub viteză, o pățeam, nu? Era un, știu eu, un punct, două puncte cât era acolo, vreo $200 și $200 mai bine stă în buzunarul meu și a dumneavoastră decât la alții în buzunar. Deci, ce vreau să vă spun cu acea frumoasă excursie în Israel, Dumnezeu ne-a arătat multe locuri frumoase și cred că pentru, până la data viitoare și sper să fie anul viitor, amin? Amin, așa au spus frații. Până la anul viitor, dacă Dumnezeu ne ajută să facem o altă excursie și probabil că o facem mai... ceea ce n-am vizitat în tura asta, să putem vizita data viitoare. Sperăm că cu siguranță se va termina conflictul dintre ei și Hamas și va fi pace, restaurată pacea și vom putea călători cu mai multă siguranță. Așa cum ne-am întors cu Israel Airlines, ne-am întors înapoi din Budapesta la Tel Aviv. Și ne-a plăcut acel sentiment frumos al pasagerilor. În momentul când am decolat pe Tel Aviv sau ne-am întors înapoi în Budapesta, toți când am aterizat, am atins pământul, toți au bătut din palme. Un alt lucru ce am remarcat este că atunci când am ajuns la gate, când mi-a cerut pașaportul, a spus unde e pașaportul israelian. Și am spus, l-am numai pe australian. Aș vrea să vă spun că într-o zi când ne vom fi la poarta cerului, nu ne va cere nici pașaportul australian, nici cel israelian, poate dumneavoastră nu vi l-a cerut, dar ne va cere un alt pașaport de a intra în împărăția lui Dumnezeu. Și aș vrea ca toți să avem acel pașaport frumos, alb, nepătat și împreună cu acel pașaport să avem și hainele și armătura și tot ceea ce are nevoie un creștin. Suntem din nou în casa lui Dumnezeu și ne bucurăm, mă bucur că frații s-au întors toți cu bine și fiecare radiază de bucurie și are multe de povestit. Ar trebui să-i ascultăm, pentru că cea mai bună reclamă și cea mai bună veste se duce din gură în gură. Dacă mergi la un restaurant și servești o masă bună, spui și la alții, merg și alții și se bucură. Dacă nu spui la nimeni, te bucuri tu singur și alții nu se bucură în jurul tău. Haideți să facem un alt lucru. De când am venit, cu oricine mă întâlnesc ca australian și orice nație îi, nu pot să nu îi spun despre Israel. Se spun despre acea țară frumoasă, oriunde am fost plecat de atunci, cu oricine mă întâlnesc, trebuie să-i spun. Nu pot să tac, simt că ceva iese afară, îi zbucnește și pe lângă Israel, atunci pot să vorbesc și despre Dumnezeu. Am o nouă poartă deschisă. Vedeți, pocăința, noi în adunare stăm frumos, stăm cu minți, stăm două ore și câteva minute, dar pocăința este de aici, de la poartă, în afară. Acolo este frumosul, acolo noi trăim, cum Domnul Iisus a spus, mergeți în lume și oriunde mergeți în lume fiți lumină și o fiți o sare a pământului, nu? Ca sarea să fim, așa să fim buni, să fim o lumină și lumina care o avem, să nu o punem sub un obroc, să nu o ascundem, să spunem că noi nu suntem creștini. Nu, dimpotrivă, să punem să vadă lumea că noi suntem creștini prin ceea ce facem,
prin ceea ce vorbim, cum ne comportăm, și atunci oamenii cu siguranță se vor întoarce la Dumnezeu. Și prietenii care ne ascultă astăzi prin translator, mâine vor fi și ei frații noștri și vom fi cu toții împreună moștenitori ai Împărăției lui Dumnezeu. Dumnezeu să ne ajute la aceasta! În seara aceasta avem din nou un cuvânt care s-a citit din Cuvântul lui Dumnezeu, din Faptele Apostolilor. Această carte frumoasă, toate cărțile sunt frumoase, toată Scriptura este frumoasă, este de folos, este bună, ne îndeamnă să trăim o viață frumoasă cu Dumnezeu în zi de zi, greșelile să le eliminăm, să le complet din viața noastră și să ne apropiem tot mai mult de Dumnezeu. Această carte a Faptelor Apostolilor, care este scrisă de Apostolul Luca, este o carte de tranziție de la iudaism la creștinism, de la lege la har și în exclusivitate de la evrei la orice făptură de pe pământ. Așa cum am auzit, cum s-a spus mai înainte, căci Dumnezeu atât de mult a iubit lumea încât a dat pe singurul său fiu, ca oricine crede în el să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Deci Dumnezeu a pregătit viața veșnică pentru Israel și l-a pregătit pe Domnul nostru Iisus Hristos, l-a trimis acolo, la ei, la poporul Israel, la poporul iubit de Dumnezeu, poporul pe care Dumnezeu l-a păzit, l-a binecuvântat. Și acum spun pentru cei care au fost în Israel, din nou mă întorc la Israel, și pentru cei care nu au fost la Israel, vă fac geloși să mergeți să vedeți. Aduceți-vă aminte când ați coborât din Ierusalim, ați coborât înspre Ierihon, ați coborât nici mai mult, nici mai puțin decât 700 de metri, căci de la Ierihon în jos mai coborâți încă vreo 430 până la Marea Moartă. Deci să fie în jur de 800 de metri ați coborât în jos, ați văzut dealurile din stânga și din dreapta, le-ați văzut câtă iarbă era pe ele, nu? Le-ați văzut foarte mult, toate erau verzi, nu? N-a fost niciun fir verde, a fost totul uscat, totul a fost un praf și acolo erau colibele beduinilor cu animalele lor. Gândiți-vă la, sau când ați mers înspre Elat, ați văzut, ați trecut pe lângă Marea Moartă, ați trecut pe lângă Mesada, ați văzut un pic de împustiu, ați văzut căldurile alea care erau de 40 plus sau 50 de grade, alții au prins 50-52 de grade. Gândiți-vă când poporul Israel a trecut prin pustie, prin aceea pustie și se îndrepta spre țara Canaanului, nu o zi, nu două, 40 de ani Dumnezeu i-a condus. Și interesant cum i-a condus Dumnezeu, așa de bine i-a condus Dumnezeu, și spuneam cu o altă ocazie, cu o altă împrejurare, căci Dumnezeu a pregătit foarte bun un aer condiționat pentru ei, spunea că ziua era un stâlp de nor. Când se muta norul, stâlpul de nor se mutau și ei. Ei erau la răcoare, noaptea era frig, frig de tot, și noaptea era un stâlp de foc. Ei lumina și avea căldură. Ce mare Dumnezeu! Mai mult decât atât! Nu știu cu ce încălțăminte ați fost încălțați, dar cred că ați fost cu încălțăminte confortabilă. Israelul spune că avea sandale cu curele și zice că 40 de ani n-au trebuit să meargă la șop să-și cumpere altele. De ce? Pentru că Dumnezeu le-a purtat de grijă. Haina, îmbrăcămintea nu li s-a uzat. Și am rămas impresionat de unul din localnicii de acolo, de un evreu la care am stat la el și mi-a spus... L-am întrebat, cum construiți voi aici? Că nu văd nisip la voi. Și a zis, zice, noi suntem foarte săraci în nisip. Noi nu avem nisip. Când Iordanul nu ne dă atâta nisip ca noi să putem să construim. Dar Dumnezeu a făcut altceva. Și Dumnezeu, până lângă minunile Lui, a mai făcut încă o minune. Ce a făcut Dumnezeu? A suflat vântul de acolo, de la Egipt, din pustia, din muntele Sinai. De acolo, din pustia aceea, și a început, l-a suflat. Sute de ani în urmă l-a suflat și l-a dus în Valea Eșcalon și pe la Ashdod, în jurul Gazei. Nisipul ăla e așa de frumos, așa de fin. Iar am spus, dacă l-aș lua nisipul ăla și l-aș pune într-un borcan și a scrie pe el Coffee Pablo, să știți cu siguranță că oamenii ar lua o lingriță și aș spune, aș vrea să-mi fac cafeaua din el. Așa de fin e, Dumnezeu l-a suflat. Și lor le-a dat miliarde de metri cubi. De ce? Pentru că Dumnezeu este un Dumnezeu al minunilor. Dumnezeu le-a purtat de grijă. Și cu acel nisip ei construiesc, își tencuiesc casele și de tot ce au nevoie. Mare Dumnezeul lui Israel, așa e? Dar și mare Dumnezeul nostru. De ce? Pentru că ne-a dus într-o țară așa de binecuvântată. Într-o țară binecuvântată care pentru Israel spunea că vei merge în țara Canaanului unde va curge lapte și miere. Deci vei intra în cetăți în care tu nu le-ai construit. Vei mânca din vii, din plantații de măslini în care nu tu le-ai sădit, dar tu vei mânca din ele, te vei bucura. De ce? Pentru că Dumnezeu știe să poartă de grijă.
Dumnezeu ne-a binecuvântat și pe noi. Ce recunoscători ar trebui să fim pentru Dumnezeu și înaintea lui Dumnezeu? În Faptele Apostolilor, în capitolul 1, cu versetul 4, cuvântul Domnului le spune ucenicilor, pe când se afla cu ei, le-a poruncit să nu se depărteze de Ierusalim, ci să aștepte acolo făgăduința Tatălui pe care le-a zis el, ați auzit-o de la mine. Căci Ioan a botezat cu apă, dar voi nu după multe zile veți fi botezați cu Duhul Sfânt. Toată alergarea creștinismului este după acest Duhul Sfânt. Duhul Sfânt, puterea Duhului Sfânt, umplerea cu Duhul Sfânt și ori de câte ori venim la adunare și la casa lui Dumnezeu sau cineva predică, amintește aceste lucruri. Duhul Sfânt, călăuzirea Duhului Sfânt și este nevoie de Duhul Sfânt. Ucenicii au avut nevoie de Duhul Sfânt, chiar dacă au fost 3 ani și jumătate cu Domnul Iisus, au văzut minunile, au fost martori oculari, au fost și alții, dar în special cei 12 ucenici. Și Domnul Iisus le spune, voi, după ce mă voi înălța la cer, după ce voi pleca, voi să rămâneți în Ierusalim, în aceea cameră de sus pe care ați văzut-o, acea frumoasă cameră de sus unde ucenicii erau adunați, unde a fost cina cea de taină, nodaia cea de sus, acolo au fost ei adunați. În versetul 8 din Faptele Apostolilor, capitolul 1, citesc, ci voi veți primi o putere când se va pocorî Duhul Sfânt peste voi și veți fi martori. Unde veți fi martori? În Ierusalim, în Iudeea, în Samaria și până la marginile pământului. Domnul Iisus le-a spus ucenicilor, cred că ei au auzit foarte bine, dar au înțeles puțin cu încetinitorul. De ce? Pentru că Domnul Iisus avea în vedere ca ei să primească această putere, această umplere cu Duhul Sfânt și apoi să meargă mai departe în lucrare. În Fapte, în capitolul 2, cu versetul 14, este această împlinire. Și citesc din capitolul 2, pogorârea Duhului Sfânt, cu versetul 14. După ce Duhul Sfânt s-a pogorât, după ce ucenicii toți care au fost adunați în odaia cea de sus, când s-a pogorât Duhul Sfânt, s-a auzit acel vânt, acel ca vâjuitul unui vânt și acele flăcări ca limbi de foc care s-a așezat pe fiecare dintre cei 12 ucenici care a dovedit mai târziu că vor trece ca și martiri. Ei cred că puțin au înțeles atunci, dar s-a dovedit în timp. Petru s-a ridicat în picioare pentru că acolo era o zi de sărbătoare și Dumnezeu n-a ales această pogorâre a Duhului Sfânt, acea zi a cinzecimii să fie într-o zi nesemnificativă, într-o zi obișnuită, într-o dupămasă, într-o seară, într-o zi când nu era nimeni pe strada aia, ci Dumnezeu a ales o sărbătoare. O sărbătoare când erau adunate din toate împrejurimile, din toate ținuturile din jurul Israelului. Erau adunați la sărbătoarea aceea, au venit să închine, dar au venit din parți, din Elamiți, din Persia, din Capadocia, au venit din Turcia, au venit să se închine. Cine erau aceștia? Aceștia erau evrei care odată au fost duși de Asiria în captivitatea asiriană și ei s-au răspândit în Orientul Mijlociu și acum veneau și aveau în inima lor, în duhul lor, învățătura aceasta pe care Moise a spus și Moise a dat-o și a poruncit să spuneți copiilor și copiilor voștri să le întipăriți în inimă legea și poruncile lui Dumnezeu și ei au rămas străpunși la inimă și în fiecare an veneau de această sărbătoare a praznicului, veneau la Ierusalim. În acel moment Duhul Sfânt se coboară, ucenicii primesc confirmarea și mulțimea se adună și rămâne uimită. De ce? Pentru că acești ucenici care nu le știau limba lor, știa limba ebraică, știa idișa, dar nu știa limba lor și aceștia Dumnezeu vorbește prin ei în limba din care ei erau veniți. Și ei au rămas mirați, cum acești oameni, acești galileeni, acești oameni simpli și uite că ne vorbesc în limba noastră, de ce? S-a coborât Duhul Sfânt. Acesta este un semn a primirii Duhului Sfânt. Ar fi foarte simplu că atunci când ne rugăm cineva să spună mâna peste noi și să spună ai primit Duhul Sfânt și eu să spun da, l-am primit. Dar Duhul Sfânt nu se primește așa. Exact așa cum primești un lucru, un lucru de care te bucuri, mai mult decât atât, un lucru în care, un dar din partea lui Dumnezeu, acest dar
îți străpunge sufletul, trece din creștet până în tălpi, simți prezența lui Dumnezeu, simți lumina lui Dumnezeu, simți puterea lui Dumnezeu, simți aceea dragoste din tâi în care toată lumea este egală, pe toți îi iubești și ai vrea ca să nu te mai desparți de biserică, de frați, de locul de închinare. Aceasta este dragostea din tâi, aceasta este umplerea cu Duhul Sfânt la care biserica totdeauna tinde și frații se roagă și ne îndeamnă, veniți, veniți, haide să ne rugăm pentru umplerea cu Duhul Sfânt. De ce? Ca biserica să rămână în dragostea din tâi, căci fără dragoste nimic nu se poate face. În dragoste, în unitate, Dumnezeu lucrează și Dumnezeu își dă ulterior darurile. Vom vedea în cuvintele care le voi spune în continuare. Petru se ridică în picioare și spune în versetul 14, atunci Petru s-a sculat în picioare cu cei 11, a ridicat glasul și l-a zis, bărbați iudei și voi toți care locuiți în Ierusalim, să știți lucrul acesta și ascultați cuvintele mele. Oamenii aceștia nu sunt beți cum vă închipuiți voi, căci nu este decât ceasul al treilea din zi, ci aceasta este ce a fost spus prin prorocul Ioel. În zilele din urmă, zice Dumnezeu, voi turna din Duhul meu peste orice făptură. Feciorii voștri și fetele voastre vor proroci, tinerii voștri vor avea vedenii și bătrânii voștri vor visa visuri. Și continuă în continuare. Aceasta este promisiunea lui Dumnezeu. Mai mult decât atât, în versetul, după ce Petru le ține acea cuvântare și le spune cine a fost Iisus și ce s-a făcut cu Iisus, cum ei l-au omorât, în versetul 37, acei oameni cucernici, acei oameni care au venit să închine la Ierusalim, acei oameni care erau din Ierusalim, erau iudei, spune cuvântul lui Dumnezeu, după ce au auzit aceste cuvinte, ei au rămas străpunși în inimă și a zis lui Petru și celorlalți apostoli, fraților, ce să facem? Petru nu le-a ținut o predică filozofică, Petru le-a vorbit direct, le-a vorbit tăios, le-a vorbit aspru, le-a vorbit dur, dar le-a vorbit la subiect. Și acești oameni au primit cuvântul, nu s-au oprit la ureche, nu s-au oprit la minte, ci a trecut de la ureche la minte și a ajuns la inimă și a spus ce să facem. Și a dat seama de situația în care se aflau, și a dat seama că l-au omorât pe Domnul Iisus, Fiul lui Dumnezeu. Și Petru le-a răspuns în versetul 38, pocăiți-vă, le-a zis Petru, și fiecare din voi să fie botezat în numele lui Iisus spre iertarea păcatelor voastre, apoi veți primi darul Duhului Sfânt. În versetul 3 cu versetul 1, o altă confirmare a primirii Duhului Sfânt, a umplirii Duhului Sfânt. Vedeți cât timp au rămas cu Domnul Iisus. Domnul Iisus îi trimitea și spunea, mergeți, i-a trimis și pe cei 70, i-a trimis pe ceilalți într-o parte și în alta și s-au întors toți la Domnul Iisus și s-au bucurat că până și dracile sunt supuși. Dar Domnul Iisus a spus, bucurați-vă căci numele voastre sunt scrise în cartea vieții. Pentru aceasta trebuie să se bucure fiecare creștin umplut de prezența lui Dumnezeu. În capitolul 3 cu versetul 1 citesc, Petru și Ioan se suiau împreună la templu, la ceasul rugăciunii, era ceasul al nouălea. Acolo era un omolog din naștere care era dus și pus în toate zilele la poarta templului numită Frumoasă, ca să ceară de milă de la cei ce intrau în templul. Omul acesta, când a văzut pe Petru și pe Ioan că voia să intre în templu, le-a cerut milostenie. Petru ca și Ioan s-a uitat țintă la el și a zis, uită-te la noi! Și el se uita cu luare aminte și aștepta să capete ceva de la ei. Era obișnuit să capete. Am trecut la poarta frumoasă și ați văzut-o și dumneavoastră, poarta frumoasă a cetății care este închisă, dar poarta frumoasă a templului era locul acela unde este Alaska Mosque și Rockdom. Atunci Petru și-a zis, argint și aur n-am, dar ce am îți dau? În numele lui Iisus Hristos din Nazaret, scoală-te și umblă. L-a apucat de mâna dreaptă și l-a ridicat în sus, îndată i s-au întărit tălpile și gleznele. Dintr-o săritură a fost în picioare și a început să umble. A intrat cu ei în templu, umblând, sărind și lăudând pe Dumnezeu. Tot norodul a văzut umblând și lăudând pe Dumnezeu. Îl cunoșteau că era cel ce ședea la poarta frumoasă a templului ca să ceară de pomană și s-au umplut de uimire și de mirare pentru cele ce se întâmplaseră, fiindcă el se ținea de Petru și de Ioan. Tot norodul mirat a alergat la el în pridvorul lui Solomon. Iată dar un om umplut de Duhul Sfânt, aur și argint nu am, dar ce am îți dau? În numele lui Iisus Hristos îți poruncesc, ridică-te și umblă. L-a apucat de mâna dreaptă, l-a ridicat în sus
Și când s-a ridicat, n-a trebuit să meargă nici la fizioterapie, n-a trebuit să mai meargă nici la chiropractic. Un om olog din naștere, care n-a umblat nicio zi, a sărit în picioare, a început să umble, se ținea de Petru și de Ioan, a intrat în templu și toată lumea a rămas uimită. De ce? Pentru că îl cunoștea. Mărit să fie Domnul. Așa lucrează Dumnezeu. Dumnezeu când lucrează, argint și aur n-am, dar ce am îți dau. Mergem în cuvânt mai departe. În Faptele Apostolilor, de data aceasta, în capitolul 6, cuvântul lui Dumnezeu spune și vorbește despre cei 7 diaconi. Când apostolii deja, biserica din Ierusalim se înmulțea tot mai mult și apostolii erau supra-solicitați, au spus, nu este bine ca noi să facem toate slujbele, haideți să alegem 7 dintre noi. Și au făcut o alegere și mi-a plăcut alegerea cum s-a făcut. Vedeți, alegerea care s-a făcut i-a plăcut-o și lui Dumnezeu. Și cuvântul lui Dumnezeu spune în versetul 3, spune, de aceea, fraților, alegeți dintre voi 7 bărbați, dar vreau să, din ceea ce alegeți voi, voi, biserica primară de atunci, a spus să alegeți, dar să alegeți bine și să alegeți cum să alegeți. În primul rând să fie vorbiți de bine. Cum să vină unul să servească la masă care nu-i vorbi de bine? Apoi cuvântul Domnului spune, plin de Duhul Sfânt. Cum să servească la masă dacă nu este plin de Duhul Sfânt? Apoi, cu înțelepciune. Și vedeți, în toate lucrurile Dumnezeu pune și înțelepciunea. Dacă nu este înțelepciune, să știți că este multă greșeală. Râvna fără înțelepciune este ca și un om care ar merge și nu vede înainte, aleargă și înaintea lui este o groapă, cade în ea sau este un perete și se lovește de perete și cade jos. Așa este râvna fără înțelepciune, așa este lucrarea lui Dumnezeu făcută fără înțelepciune, doar cu râvnă, așa este lucrarea lui Dumnezeu făcută bine, ca cel ce vestește cuvântul lui Domnului să fie vorbit de bine, să fie plin de Duhul Sfânt și să aibă înțelepciune. Fără aceste lucruri, de multe ori, nu știu dacă vi s-a întâmplat, dar eram în România și de multe ori a fost doar chimval zângănitor, de multe ori am plecat acasă mai trist de cum m-am dus și nu se zidește nimic, dar când aceste lucruri și biserica a ales, și biserica a ales foarte bine și când e ales foarte bine, biserica spune că l-a ales pe Nicolae, un prozelit din Antiohia, l-a ales pe Parmena, l-a ales pe Timon, l-a ales pe Nicanor, l-a ales pe Ștefan și l-a ales pe Filip. Au zis, l-a ales pe acest Filip. Și l-a ales pe Filip și foarte bine l-a ales pe Filip. L-a ales pe Ștefan și foarte bine l-a ales pe Ștefan. N-a durat decât foarte puțin timp. Și Ștefan vorbea cu multă tărie, vorbea cu mult patos, vorbea pentru că a fost cu Domnul Iisus, a văzut lucrurile care le-a făcut Domnul Iisus și din inima lui spune că din inima înțeleptului și a celui care este plin de Duhul lui Dumnezeu, spune că din inima lui țâșnește un izvor de apă vie, un izvor și cu cât scoate din ea, scoate tot mai mult și tot mai bine, tot mai bună apă, mai curată, mai proaspătă. De ce? Pentru că este Duhul lui Dumnezeu. Și când Duhul lui Dumnezeu este la lucru, Dumnezeu știe să toarne și Duhul Sfânt știe să lucreze. El lucrează cum nu ne putem noi gândi. Cuvântul Domnului spune că vântul suflă dintr-o parte și din alta și nu știm de unde. Așa este și cu Duhul Sfânt. Omul care este călăuzit de Duhul Sfânt, Dumnezeu îl conduce, Dumnezeu îl conduce și Dumnezeu îi dă izbândă. De ce? Pentru că este călăuzit de Duhul Sfânt. Apoi Ștefan este învinuit de hulă. După ce Ștefan face lucrările minunate a lui Dumnezeu, el este învinuit de hulă. Întotdeauna se găsesc oamenii care știe să critique și oameni care au interesele lor personale și vor să elimine, așa cum s-a întâmplat și cu Ștefan. În final, Ștefan a fost ucis cu pietre, dar în momentul când a fost ucis cu pietre, fața lui a radiat, s-a schimbat, a fost ca fața unui înger și a spus, văd cerul deschis și pe Fiul lui Dumnezeu stând la dreapta lui Dumnezeu. Oamenii l-au auzit. Au fost unii care au dat cu pietre, dar cred că unii dintre ei mai târziu au devenit creștini și le-a părut rău de piatra cu care a aruncat-o. Am stat și m-am gândit și am zis, Doamne, dar de ce acest ritual să omori cu piatra? Și am văzut că la ei este ceva normal.
să arunce cu pietre. Erau pietre pe marginea drumului, erau pietre și cei care au fost în Israel au văzut zidurile acelea făcute de la dreapta și la stânga. Ele nu au fost făcute de a-i baricada pe palestinieni, ci au fost făcute doar în ideea că atunci când ei mergeau cu mașinile evrei, când merg cu mașinile, așa cum ați văzut, numerele lor de mașină și mașinile lor se diferă de cele arabești. Ei au numerele galbene scrise cu negru și arabii au numerele, number plate este alb și scris cu negru. Și arabii arunca cu pietri în mașinile evreiești, îi lovea, îi accidenta, îi omora sau trăgeau în ei. Și de aceea evreii au trebuit să facă acele ziduri, au costat miliarde de dolari, dar trebuie să-și pună viața lor și a copiilor lor în protecție. Așa s-a întâmplat și cu Ștefan. Au pus mâna pe pietre, acolo sunt foarte multe pietre, ați văzut pietri peste tot. Au pus mâna pe pietre și l-au omorât pe Ștefan. Dar Filip a făcut altceva. Filip, după ce Ștefan a fost omorât, Saul a pornit aceea prigoană împotriva creștinilor și în momentul când s-a pornit prigoana, cei 12 ucenici au rămas în Ierusalim. Ei au rămas acolo, mai departe, în templu și în odaia de sus, dar ceilalți s-au răspândit. Și Filip a fost unul dintre cei ce s-au răspândit și el s-a dus în Samaria, la samariteni, care odinioară au fost duși din Asiria, din Persia, au fost duși și au pus acolo cei mai răi oameni. Au fost duși acolo și au rămas până în zilele noastre. Și pentru că Filip le-a propovăduit Evanghelia, acei oameni au crezut. Au crezut și dacă citesc în versetul 6 cu versetul 5, cum am spus mai înainte, vorbirea aceasta a plăcut întregii adunări, au ales pe Ștefan, bărbat plin de credință, plin de Duhul Sfânt și pe Filip. Apoi Filip, așa cum am spus, a mers în Samaria și apostolii când au auzit că samaritenii l-au primit pe Domnul, s-au hotărât să meargă în Samaria. Și s-au hotărât Petru și Ioan și s-au dus în Samaria. De ce s-au dus în Samaria? Pentru că ei au mers să ducă mai mult ștafeta și dacă Filip i-a botezat în numele lui Iisus, cuvântul Domnului spune că acolo se afla cel Simon vrăjitorul care făcea multe vrăjuri, uimea și nu numai Orientul Mijlociu, nu numai astăzi în țările arabe sau în țările a treia parte din the third world, magia este la culme, ci și atunci și oamenii spuneau aceasta este puterea mare a lui Dumnezeu. Dar când a venit Filip și a făcut lucrările lui Dumnezeu, spune cuvântul lui Dumnezeu și aș vrea să fiți culoarea minte la ceea ce citesc. Zice în capitolul 8 cu versetul 5, Filip s-a coborât în cetatea Samariei și l-a propovăduit pe cine? Pe Hristos. Oamenii sunt sătui de a propovădui, ci oamenii vor să pună mâna și să pipăie. Și spune cuvântul lui Dumnezeu, noroadele luau aminte cu un gând la cele spuse de Filip, virgulă, când au auzit și au văzut semnele pe care le făcea. Deci ei au auzit propovăduirea lui Filip despre Iisus Hristos, despre moarte, despre înviere, despre arătările Domnului Iisus. Dar când au văzut că ceea ce spune Filip se dovedește prin semnele pe care le făcea el, ce făcea? Căci din mulți îndrăciți ieșeau duhuri necurate care și scoteau mari țipete. Cine scotea mari țipete? Duhurile când ieșeau din oameni și oamenii posedați de duhuri necurate rămâneau liberi. Rămâneau curați, rămâneau limpezi la minte. Oamenii, duhurile scoteau țipete mari. Mulți slăbăcioși și scopi că erau tămăduiți. De ce? Pentru că era puterea lui Dumnezeu. Acolo era omul lui Dumnezeu care era plin de Duhul Sfânt. Omul de Dumnezeu vorbi de bine, plin de Duhul Sfânt și cu înțelepciune. Filip n-a plecat de capul lui. Filip n-a plecat singur, ci întotdeauna la o plecare, la o trimitere, este nevoie de trei lucruri. Și anume, este nevoie de chemare din partea lui Dumnezeu, este nevoie de împuternicire din partea lui Dumnezeu și este nevoie de trimitere din partea lui Dumnezeu.
Toți suntem chemați la harul lui Dumnezeu, dar Dumnezeu împuternicește pe unul, pe altul și îl trimite, apoi îl trimite în lucrare. De ce? Pentru că Dumnezeu este planul lui Dumnezeu. Fiecăruia din noi este, i-a dat un dar, dar fiecare își folosește darul în măsura harului pe care i-l-a dat Dumnezeu, în măsura puterii lui de a-l duce harul. Unul vrea să le facă pe toate, e rong, e bai. Fiecare, toți suntem câte o cărămidă în templul lui Dumnezeu. Toți suntem mădulare unii altora și toate aceste lucruri sunt doar spre zidirea bisericii. Merg mai departe. Cuvântul lui Dumnezeu spune că Simon că a auzit, a crezut și a lăsat magia lui și a spus, gata, mă pocăiesc și eu. Dar în inima lui a avut un gând ascuns. Filip n-a știut. Vine Petru și Ioan. Și când Petru și Ioan vine în Samaria, cuvântul Domnului spune, versetul 15, aceștia au venit la samaritini și s-au rugat ca să primească Duhul Sfânt. Deci au primit cuvântul, au primit botezul pocăinței, botezul în numele Domnului nostru Iisus Hristos. Și cuvântul Domnului spune mai departe în versetul 16, căci nu se pocurâse încă peste niciunul din ei, ci fuseseră numai botezați în numele Domnului Iisus. Atunci Petru și Ioan au pus mâinile peste ei și aceștia au primit Duhul Sfânt. Iată dar un fel, o formă în care se primește Duhul Sfânt. O altă formă este prin credință. Omul se roagă, stăruiește înaintea lui Dumnezeu, stăruiește înaintea lui Dumnezeu și Dumnezeu când socotește, acum e momentul, Dumnezeu își lasă Duhul Sfânt, dă Duhul Sfânt celui ce-l cere. Omul se umple de bucurie, așa cum am spus și adineaori, se umple de bucurie, simte prezența lui Dumnezeu, simte ceva. Dacă cineva îți dă un pahar de apă în mână și îl primești, simți, dar când primești puterea lui Dumnezeu, care este minunată, care este mare, care este nemărginită, tot sufletul tremură, tot sufletul, toată ființa se cutremură. De ce? Pentru că este prezența lui Dumnezeu. La prezența lui Dumnezeu nimeni nu poate să stea pasiv. La prezența lui Dumnezeu au venit doar doi îngeri și îngerii de la ușa mormântului au căzut ca și morți. De ce? Au venit doar doi îngeri. Dar când este puterea lui Dumnezeu, dar când este porunca lui Dumnezeu, Dumnezeu mi-a dat harul ca să fiu martor ocular când au fost făcute vindecări la care s-a spus în numele lui Iisus Hristos îți poruncesc, duc de boală ieși și duhul de boală a plecat. Ființa a rămas perfectă, măduită. De ce? Pentru că așa lucrează Dumnezeu, mare este Dumnezeu. Dar acest Simon avea ceva în inima lui, avea ceva ascuns. Vedeți, noi ne vedem inima, ne vedem fața, ne vedem hainele și ne putem clasifica. O, să se îmbracă de firmă, are Lacoste, are Boss, are cutare și așa, are geanta cutare, are cutare. Nu știu, poate unii se uită, eu nu mă uit la asta, mă uit să fiu confortabil, să mă simt comfortable și soția totdeauna are probleme cu mine, zice, tu vrei să fii numai comfortable. Dar Dumnezeu se uită la inima noastră și când Dumnezeu se uită la inima noastră, spune că de ochii lui nu e nimic ascuns. Auziți, de ochii lui nu e nimic ascuns. Dumnezeu este cel ce cercetează inima noastră, sufletul, până și rărunchii, simțămintele noastre. Toate sunt deschise înaintea lui Dumnezeu. Când noi venim înaintea lui Dumnezeu și ne rugăm și ne închinăm Domnului, vreau să vă spun că înaintea Domnului este ca și cuvântul, cartea aceasta care este deschisă și tot ce am făcut scrie și este penița aia care a scris și nimic nu ne putem ascunde. Ar fi foarte înțelept din partea noastră să venim înaintea lui Dumnezeu și să spunem, Doamne, am făcut și cu tare și cu tare, iartă-mă și ajută-mă să nu mai fac. Și spune că Domnul Iisus este la dreapta lui Dumnezeu și El nu este judecător, ci El este mijlocitor. Haideți să beneficiem de acest har din partea lui Dumnezeu și să beneficiem de harul lui Dumnezeu ca să beneficiem de dragostea și de binecuvântările lui Dumnezeu, dacă vreți să fiți binecuvântați în continuare pe pământ. Vreau să merg mai departe în cuvântul lui Dumnezeu, n-am mai rămas decât doar câteva minute și spune că Simon când a văzut că Duhul Sfânt se primește prin punerea mâinilor a zis, acum eu, aia mea, asta o rezolv. Ca să primesc Duhul Sfânt prin credință nu pot, că nu sunt curat. Dar dacă El să-și pună mâna peste mine, eu știu că mita orbește ochii. Eu știu că cu mita rezolv totul. Bat la orice ușă și mi se deschide. Cred că mulți dintre noi s-ați bătut la ușă în felul acesta, la uși și vi s-au deschis. Așa sunt pe pământ. Dar uite că și dacă v-ați uitat la news în ultima vreme, corupția începe să prindă mai mult contur și cei care sunt pedepsiți sunt toți mai mulți. Și chiar dacă sunt lideri,
trebuie să demisioneze. De ce? Pentru că corupția se pedepsește cu atât mai mult. Simon să primească darul Duhului Sfânt, ca peste oricine își va pune mâna să primească această putere. Deja Simon cred că își făcea calculele. În primul an probabil că o să am 5 lingouri de aur. În al doilea an poate că o să am 2 cetăți și probabil că în următorul an o să fie tot Israelul meu. Mă gândesc că și-a făcut așa vreo imagine, că oricum galbenii strălucesc, că aurul strălucește, mai ales la lumina soarelui. Și odată Balaam, când omul lui Dumnezeu, care avea ochii deschiși și vedea vedenile lui Dumnezeu, când a fost chemat de Balac să blasteme pe poporul Israel, pe acest popor care a ieșit din țara Egiptului, și când a văzut Balac că vine, nu i-a putut găsi numărul, a zis, ăștia sunt mai tare decât mine, mă năpustesc, îmi ia țara și rămân fără nimic. Haide, vine Balaam și blasteme-i. Și Balaam a spus, nu, dar a zis Balac, uite, îți dau aur și argint, uite aici, saci, uite. Și cred că făcea și gălăgie așa, că sunetul ăsta a banilor ceva, trezește ceva sentimente a firii. Și Balaam a spus, nu pot. Dar la urmă a primit. De ce? Pentru că n-a ascultat de Dumnezeu și sfârșitul a fost tragic. Nu numai a lui, ci și a lui alții. Vreau să vă duc aminte un alt om al lui Dumnezeu care, Duhul lui Dumnezeu în vechime era peste proroc, peste văzător, peste cel cu daruri și pleca. Nu era tot timpul ca și în Noul Testament. Și odinioară era Elisei și vine Naaman la el și spune, știți toată istoria cum Naaman a venit să fie vindecat de lepra lui și Dumnezeu a vrut să-și facă un nume din nou, să se proslăvească numele lui Dumnezeu, la care Elisei spune, du-te și se scaldă de 7 ori în râul Iordan și vei fi vindecat. Și Naaman se supără, în final acceptă și când a 7-a oară iese din apă și vede că din lepră iese un om curat cu pielea ca și a unui copilaș, n-a mai putut de bucurie. Țintă la Elisei. Elisei, Dumnezeu m-a vindecat. Uite ca dar, acum știu și vreau să spun la toată lumea, căci nimeni nu are așa un Dumnezeu decât numai Dumnezeul lui, numai Israelul. Asta e Dumnezeu adevărat. Treci nu sunt Dumnezei. El a spus-o. Deci un păgân, un asirian, un sirian, el a spus-o. Nu este alt Dumnezeu, toți Dumnezeii alți sunt falși. Unul singur este Dumnezeul lui Israel. Și Dumnezeu a dus vestea asta până în Siria și de acolo, în toate părțile. De ce? Pentru că Dumnezeu a făcut lucrarea. Dar Elisei a făcut un lucru frumos și îmi place foarte mult. Îmi place de oamenii lui Dumnezeu care au găsit esența adevărului și care iubesc calea lui Dumnezeu și lucrarea lui Dumnezeu în modul cinstit și în modul curat. Elisei, știi ce a spus? Nu iau nimic de la tine. Auziți, nu iau nimic de la tine. E greu să nu iei, nu? Măcar 2 galbeni, măcar ceva să iei. Dar nu, în Matei, în capitolul 10, vreau să vă citesc iarăși ceva frumos. Biblia sunt numai de exemple frumoase. Ei le-au trăit atunci, le-au auzit când se mergeau la sărbători, la praznice, sau eventual când se întâlneau la sinagogă. Noi astăzi avem exact ca și cum s-ar derula un film și vedem tot. Tot ce vrem să știm este aici în cuvântul lui Dumnezeu. Când Domnul Iisus trimite cei 12 apostoli, le spune așa, le spune un lucru frumos, vindecați pe bolnavi, înviați pe morți, curățiți pe lepros, scoateți afară draciți, faceți, fără plată ați primit, fără plată să dați. Auziți? Deci dacă un om vrea să perpetueze în lucrarea lui Dumnezeu și să aibă succes și binecuvântare, l-am întrebat o dată pe fratele Codreanu și am spus, băi frate Codreanu, îmi plac lucrările lui Dumnezeu și îmi plac vindecările care s-au făcut la tine în biserică. Am fost martor ocular acolo la ce s-a vindecat, dar spune-mi te rog, de ce nu mai vedem și astăzi? Pe zice, ajutorul lui Elisei cine a fost? A fost Gehazi. Ei, Duhul lui Gehazi se lipește de oamenii ăștia. Chiar dacă primește un dar din partea lui Dumnezeu, lepra lui Gehazi, op și ia pe el. De ce? Pentru că sunetul banilor și fără plată o primit, că nu o plăti nimica de la Dumnezeu, când cineva și-a pus mâinile peste el să primească darul lui Dumnezeu sau Dumnezeu i-a dat în măsura credinței lui și a harului pentru el, ci omul folosește și îl face negustorie din el. În seara aceasta este un text frumos. Un text de avertizare, vindecați pe bolnavi, viați pe morți, curățiți pe lepros, scoateți afară dracii, fără plată ați primit și fără plată să dați. Acesta este mesajul din partea lui Dumnezeu pentru tine și pentru mine. Fără plată am primit,
Dacă vrei să fii evanghelist fără plată, du-te. Dar Dumnezeu îți poartă de grijă. Dumnezeu are acolo o părticică și spune: nu lega gura boului când trăieră, lasă-l să mănânce. Deci fiecare este vrednic de plata lui. Nu vreau să merg mai departe în privința aceasta. Vedeți, Simon acesta, când a văzut că a încercat să dea bani apostolilor și a încercat să-i mituiască, și apostolii a spus: să pierd tu și banii tăi împreună cu tine. Oamenii aceștia au fost fermi și aceștia au fost fermi, devotați lui Dumnezeu din prima zi și până în ultima zi. Ei toți au trecut ca și martiri, toți au trecut la Domnul. Îi mulțumim pentru acest mare har pe care ne l-a dat nouă și aș vrea ca în continuare să ne rugăm pentru darurile lui Dumnezeu. În Corinteni, și cu aceasta vreau să închei, ar mai fi și altele, timpul merge repede. În Corinteni, cuvântul Domnului spune: sunt felurite daruri, dar este, în capitolul 12, sunt felurite daruri, dar este același Duh. Sunt felurite slujbe, dar este același Domn. Sunt felurite lucrări, dar este același Dumnezeu care lucrează totul în toți. Și fiecare se dă arătarea Duhului spre folosul altora. Auziți, spre folosul altora. De pildă, unul este dat prin Duh să vorbească despre înțelepciune, altuia să vorbească despre cunoștință datorită aceluiași Duh, altuia credința prin același Duh, altuia darul tămăduirilor prin același Duh, altuia puterea să facă minuni, altuia prorocia, altuia deosebirea duhurilor, altuia felurite limbi și altuia tălmăcirea limbilor. Dar toate aceste lucruri le face același Duh, care dă fiecare în parte după cum voiește, și aceasta toate spre zidirea bisericii. Vrei să zidești biserica? Vrei să fii un slujitor demn și apoi să, la sfârșit, să spună: vin o slugă bună? Vrei să auzi aceea chemare? Vrei ca pașaportul tău să fie alb, că atunci când te vei întâlni cu Dumnezeu la timpul tău și la rândul tău, să fii chemat ca slugă bună? Eu vreau acest lucru. Aș dori să vrem cu toți. Și Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți cu multă înțelepciune și pricepere. Amin. Dați-mi voie să spun că în secolul 21 încă mai este nevoie de Duhul Sfânt. Amin. Dumnezeu mă învață cum să mă port prin Duhul Sfânt. Dumnezeu mă înștiințează ce trebuie să fac prin Duhul Sfânt. Duhul Sfânt înșoptește, pentru că promisiunea lui Dumnezeu este: va fi cu voi și în voi. Ne lăudăm și vorbim despre sfinții care au trăit și au făcut, dar Radu știe să rapte, pentru că Duhul Sfânt este în el. Ioan știe să rapte, pentru că Duhul Sfânt este în el. Și în toți care suntem aici, facă Dumnezeu ca Duhul Sfânt să fie actual în viața noastră, să trăim pentru gloria lui Dumnezeu. Dacă nu știi să te înfrânezi, și dacă firea te stăpânește, înseamnă că Duhul lui Dumnezeu nu este în tine. Cere Duhul Sfânt, este necesitate. Nu numai când vine Petru și Ioan, nu numai când vine fratele Brie, nu numai când vine fratele Florin Ianovici. Duhul Sfânt este aici. Îl dorești? Îl vrei în viața ta? Vrei să lucrezi în viața ta? Este la îndemâna mea și la îndemâna ta. Te poți controla atunci când firea ți-o ia înainte, când vorba, când fapta ta, când toate lucrurile acestea pe care le face toți oamenii. Dar noi, care ne lăudăm și spunem că avem pe Duhul Sfânt, știm să ne înfrânăm, știm să ne oprim, și vreau să mă opresc și eu aici, timpul este pe sfârșit. Doresc ca Dumnezeu să ne dorească din plin Duhul Său cel Sfânt. Vă invit să ne ridicăm în picioare. Doresc să mulțumim lui Dumnezeu cu toții din nou împreună pentru harul lui Dumnezeu, pentru seara aceasta, pentru timpul pe care l-am petrecut aici. Și fie ca Duhul Sfânt să lucreze la inimile noastre, la fiecăruia, pace, liniște, ascultare de Dumnezeu. Ne rugăm și mulțumim Domnului pentru seara aceasta. Amin.
Amin. Vă rog să ocupați loc. Domnul să fie de partea dumneavoastră, Domnul să vă binecuvânteze și să ne binecuvânteze pe toți în săptămâna aceasta în care am intrat, cu pace, cu bucurie și cu o viață pe care să o trăim pentru gloria lui Dumnezeu, până ne vom vedea din nou în casa lui Dumnezeu. Mâine seară este oră de rugăciune, seară de rugăciune. Dacă simțiți și doriți să faceți lucrul acesta, este o, dispun din nou cuvântul acesta, o necesitate pe care o cere atâtea probleme care sunt în lume și să știți, rugăciunea nu face altceva decât să ne iubim unii pe alții, să simțim unii cu alții, nevoia spirituală a fiecăruia se vede, îmi pare foarte rău să spun, dar luni seara suntem într-un număr acceptabil, dar se poate mai mult. Doresc ca Dumnezeu să vă pune pe inimă lucrul acesta, venind în locul acesta, pentru că mai mult face o oră și jumătate luni în casa lui Dumnezeu decât o oboseală pretinsă sau un stat în fața televizorului. Mai bine să venim în locul acesta și vă rog să primiți locul acesta, nu ca o mustrare, ci ca un cuvânt care îl simt că a trebuit să-l spun. Domnul să vă binecuvântează, n-aș vrea să plecați din seara aceasta supărați, dar vă invităm la rugăciune pentru că este un folos pentru fiecare din noi. Alte anunțuri nu sunt, doresc ca Dumnezeu să ne binecuvânteze pe toți. Biserica este liberă.